Dragi români, vă mulțumim foarte mult că ați venit la noi acasă să vedeți cum celebrăm Christmas-ul românesc și canadian. Părinții noștri că-n seara sfântă de Crăciun. Toate luminile le avem peste 140 și ceva de boxe și avem o cameră jos în basement unde le punem pe toate, așa, și o parte care sunt mai mari, boxe le punem în garaj. Deci 145 de boxe, dacă mi-aduc aminte, sunt în casa asta. Avem și muzică, colinde românești, în engleză, în spaniolă, din toată lumea. În franceză, și în românește și în engleză. Vrem să avem ceva tradiție românească, pentru că suntem români, nu contează de câți ani suntem în Canada, sunt de 30 de ani în Canada, dar România este încă țara mea. Acum 20 de ani am început cu luminile, încet, încet, câte o luminiță, câte două, câte trei, câte patru. Dar cel mai mare display l-am început în 2004. Acum 20 și ceva de ani am fost la o biserică creștină și acolo a fost o mare celebrare de Christmas și erau multe lumini. Și fiind prieten cu un amic, cu un canadian acolo, mi-a arătat toate ideile, cum se procedează, cum se montează toate minunile. Și de acolo am pornit și una câte una, an după an, am ajuns după 20 de ani unde suntem astăzi. Soțul meu a pus luminile sus în casă, iar eu am pus în geamuri și tot florul care îl veți filma și copacii care sunt foarte înalți, tot ce este afară este decorat de mine. Că, Doamne Sfinte, ești Concepția noastră este foarte strictă. Vrem să facem un lucru bun. Dacă Rodica sau eu am făcut o greșeală, i-am spune acolo nu este bine. Și dăm tot iar jos și am început iar din nou. Atelierul sau cum ar veni un fel de mic spital unde toate defecțiunile, becuri arse, aici sunt toate maculatura, în toate aceste surchezuri. Așa mi-a zis cineva că tu parchezi doctor. A venit un canadian cu soția și s-a oprit și a zis, a strigat tare că nu am văzut în viața mea așa ceva. Lucra canadianul la gardening. S-a ocupat cu designer, cu treburi din astea și nu a crezut și a zis că vă felicit din toată inima pentru că și muzica și copacii și cum ați pus toate luminile sunt impecabile, sunt ceva care nu pot să-mi închipui. Eu nu puteam, ca grădinar, spunea că nu putea să le fac așa ceea ce a făcut tu și au stat o mulțime pe aici și au făcut fotografii, așa, și pe mine practic m-a impresionat. În România am lucrat ca miner în ultimii 11 ani în România înainte de a pleca. Venind în Canada,
am găsit imediat de lucru. Iar electricitatea mi-a plăcut din viață, de când am fost copil. Sunt foarte meticulos. Vreau să fie, când am pus mâna pe ceva, vreau să fie foarte bine aranjat. Și toată lumea care a venit, români, canadieni, chinezi, indieni, au spus că nu au văzut așa ceva în Vancouver și superlativul care toată lumea mi l-a zis, este one of the best, one of the number one in Vancouver. Suntem mișcați de acest superlativ care ne-l aduc toți oamenii și ne bucurăm foarte mult de așa ceva. O mare istorie creștină sau de Crăciun este că acum o săptămână o fată din Nebraska a văzut casa noastră în United States și și-a luat concediu 6 zile și a venit aici să vadă casa. A venit mai în fiecare seară și pe mine cel puțin m-a mișcat pentru că ea așa s-a plâns la noi și ne-a zis că nu a văzut așa ceva și am povestit la toată lumea care a venit pe stradă aici de această istorie. În ziua de ajunul Crăciunului a venit o familie din China, chinezi, și o femeie care venea vizita părinții și mergea, o ducea în brațe. A ridicat mâinile în sus și zice, e ceva ce s-a întâmplat, că s-a întâmplat o vindecare în curtea asta aici, zic, pentru că noi celebrăm nașterea lui Iisus Hristos, noi îi rugăm și credem în Dumnezeu. Jesus is up and this is how we're doing for celebrate nașterea lui Iisus Hristos și la anul care vine vă invit din timp și atunci o să avem o celebrare de Crăciun românesc frumos la noi acasă. Veste vă aduc în seara de Crăciun, cel fără de început, astăzi s-a născut. Veste vă aduc în seara de Crăciun, cel fără de început, astăzi s-a născut. La mulți ani, Happy New Year și multă bucurie și multă sănătate la toți românii de toată lumea. Aceleași urări vreau și pentru toți românii să le transmit de aici din Vancouver, dar în special urări pentru toți românii noștri din România și din toată lumea. Toate cele bune, la mulți ani și să ne vedem cu bine și invităm pe toți, dacă se poate, în special prietenii noștri sau toți românii din Vancouver să vină să ne viziteze la anul. Le facem o invitație de anul ăsta, e un an înainte. Mulțumesc! Fiul de Dumnezeu, azi la Iesle vin să mă închin, vin la Domnul meu, Fiul de Dumnezeu. Noapte minunată, steaua se arată, pruncul luminează, îngerii se adună, cerul tot răsună de vestea cea bună.